A doua șușanea este despre latura întunecată a orășelului copiilor. Noi, oamenii care am trăit aici, ne-am adunat și am povestit, așa încât să înțelegeți cum e să crești pe străzile astea. Racheta decola imediat ce ușa era închisă și toată lumea așezată în scaune. Vedeam imagini cu galaxia și eram convinși că ajunsesem în spațiu. Racheta asta a fost un simbol al parcurilor de distracție. La un moment dat a dispărut din orășelul copiilor. Am căutat-o prin parcuri și periferii, ne-am învârtit în jurul orașului și în cele din urmă am dat de ea. Departe, părăsită și ruginită într-o curte, pe lângă Electrocentrala Sud. Familia mea s-a născut și a trăit aici. Pe străzile astea am crescut, aici e sudul orașului. În ultimii ani ai comunismului, Mahalaua s-a transformat. Au apărut blocuri în care oamenii de la periferie și-au continuat viețile. Mutați în câteva mii de apartamente, au fost forțați să se adapteze. Noi, copiilor, suntem prima generație care a crescut între blocuri, în parc și în orășelul copiilor. Până prin 88-89 mergeam în orășel cu mama sau cu tata. Maică mi-i displăcea locul și din cauza asta nici eu nu mă bucuram prea tare când veneam cu ea. Dar mă distram când ajungeam cu tata, care și el a copilărit aici. La începutul anilor 90 am început să merg singur. În adolescență, orășelul a devenit un loc al nostru. Aici ne întâlneam cu alții din alte cartiere din sud. Trebuia să avem grijă, să nu fim bătuți și tâlhăriți. Jean a fost colegul meu de bancă din generală. Ne cunoaștem de la 11 ani, am apucat de fumat împreună. Șerban e mai mic, tot coleg cu noi. A făcut 13 ani de karate și a fost mare campion. Presupun când eram mic, aveam vreo 14-15 ani, veneam cu copiii de la bloc, ne plimbam și poate să vadă un copil, jucării, mașinuțe, trenulețe. Era o tagada, o farfurie de asta mare că te învârtea de nebunea și în mașinuțele bușitoare, atâta. În rest aici nu m-am dat, de asta mi-era frică de montan rus. Am și era visul meu să mă dau în această mașinărie, montan rus. Dar au fost niște povești cam triste, zic eu, și reale, încât la un moment dat, într-o zi, nu mi-au cam clar ce zi era, o mașină, în timp ce se dădea, sări de pe șine și nu știu ce. Gata, am pornit cu montan rusul. Acest montan rus este cel mai vechi element de distracție din orășelul copiilor. Opa! Hârtopul ăsta e întotdeauna te zdrunge de spate. Ăsta este un element specific montan rusului, coșul. Și din fericire s-a păstrat aici în orășelul copiilor. Ia să vedem. Becurile astea încă păstrează designul anilor 70. Acum urmează prima mare cădere. Ia uite-o! Asta e cea mai plăcută. Când eram mic era foarte frică de căderea asta mare. Acum a doua care e așa și așa. Acum se sucește o parte înclinată, întotdeauna mi-a fost frică aici. Ia uite! Wow, wow! Ceap! Și acum mai avem o cădere mică. Opa! Aici întotdeauna mașinuța s-a ridicat puțin de pe șine în anii 90. Din fericire n-a căzut niciodată nimic. Orășelul copiilor pe vremea mea, când mergeam cu băiețelul meu, era o porcărie. Scârțâiau toate balansoarele, toate drăciile alea în care trebuia să te dai
copiii urlau, tații erau beți, mamele erau niște țoape care alergau după copii, dar nu-i vedeau prea bine pe unde se ascundeau. Drept care evitam mersul în orășel pentru că era un prilej să te enervezi, să stai o jumătate de oră la coadă să iei o bată pe băț sau o înghețată și când o luai se topea pentru că toți copiii făceau altceva, alergau bezmetici între drăcovenile alea, lanțuri și alte prostii. Nu o să uit niciodată scârțâiala aia și teama că oricând se pot prăbuși peste capetele copiilor, că dacă se prăbușeau în capul bețivilor și a mamelor bezmetice, nu era mare nenorocire. Îmi place foarte mult aici Casa Groazei. Câteva fete am venit aici la Casa Surprizelor, dar eu stăteam afară și ele intrau înăuntru, că mie mi-era frică. Mergeam cu un interes înăuntru. Și anume, aveau o grămadă de chestii care te balansau, te zgâlțuiau, erau și două tuburi care te învârteau și te dădeau cu tot corpul peste cap. Și în așa fel încât cine se suia acolo și nu știa, le cădeau telefoane, banii și noi stăteam pe dreapta după ce se dădeau ei jos și le achiziționam, le furam, mai bine spus. Că nu aveai de unde să faci bani, eram amărâți, asta e. Înainte vreme exista o temere în ceea ce privește zona asta a Cociocului, ea fiind cunoscută ca un lăcaș de ascunziș al infractorilor. Sângeroasă? Îmi place cum sună. Mi-era cam frică să mă întorc singur pe aici noapte, că erau fel și fel de fețe și mai se lua de tine. Băi, ia vină coace, dă-mi o țigare, dă-mi câți bani ai, tâlhării de-astea așa mai subtile. Aveam foarte multe altercații și frică pentru hoți. Să fura foarte mult. Nu era poliție, nu aveai siguranță. Erau și atunci lideri, că îl chema Cocoș, că îl chema Ismene Lungi, că era Lambe. Fiecare reprezenta câte un grup de mardeași. Unii din apărători, alții din Băcărești sau după Giurgiului. Cine ieșea învingător astăzi vai de capul lui, pentru că era urmărit până la viitoarea săptămână, când revanșa trebuia să ai loc. Cuțitul mi-a plăcut de mic, nu m-a atras lama aia, chestia. Dar boxul, pumnul, mi-a plăcut, îți oferea siguranță pentru tine. Prin 96, spații din Polivalent au fost închiriate noilor universități particulare apărute după Revoluție. Se țineau cursuri în fiecare zi. Într-o seară de iarnă, o gașcă din orășelul Copilor a luat cu japca un student. I-au cerut bani și ce mai avea la el. L-au băgat pe niște alei, unde l-au bătut și torturat. L-au ars cu țigarea pe față și l-au chinuit până a murit. Cel mai rău dintre ei, românul, a fost condamnat pentru omor.
S-a întunecat din nou în orășelul copiilor și este aproape iarnă și simt că sunt aici pentru a 1000-a și ceva oară. Lucrurile sunt aproximativ la fel, locul este la fel de luminat și de plin de copii și părinți care își cumpără tot felul de lucruri și se dau tot felul de distracții. Și e un drum care se întâmplă aici în orășelul copiilor pe care fiecare generație îl parcurge și învață să își gestioneze și să treacă peste niște emoții puternice și o anumită încărcătură pe care locul ăsta o conferă. Asta a fost.